Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am aproape la fiecare lectură. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Tarotul nu obligă, prezintă decât energii, depinde de voi și de acțiunile pe care voi le luați, așa că, dragilor, vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Pentru că, sigur, sunt pentru alte energii, alte persoane care au o mai mică sau mai mare legătură cu Zodia RAC. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și în cazul în care nu rezonați deloc cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Bun, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră în acest moment pentru dragii mei din RAC. Haideți să vedem și avem Parcul și Ancora. Dragii mei, se pare că ați avut ori o recunoaștere, ori ceva ce ține de domeniul public, posibil, pe partea asta profesională, ori vreo propunere de muncă, și în general o muncă care implică mai multe persoane, unde voi cumva ați reușit să vă stabilizați în sfârșit. A fost ceva stabil, indiferent că vorbim de partea asta a muncii sau de vorbim de ceva relaționat cu bănuții, da? Este ceva ce pe voi vă stabilizează, da? Mai ales cu Ancora. Îți dă așa o încredere foarte mare personală. În acest moment se pare că unii dintre voi vă cam simțiți bine așa în pielea voastră. De ce? Pentru că ați reușit să faceți un lucru pe care vi l-ați dorit de multă vreme. E posibil de asemenea ca unii dintre voi să fi făcut chiar și o schimbare de rezidență, să vă fi mutat și în sfârșit să vă stabilizați într-un anumit loc, cel puțin pentru o lungă perioadă de timp. Da? Haideți să dăm așa ca să și vadă. Bun. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragii mei, pentru viața asta profesională. Ce vine pentru dragii mei din RAC? Viața profesională pentru următoarea perioadă. Haideți să vedem. Dragilor, nu știu că m-a întrebat cineva ce simbolizează această buvniță. În general, în științele oculte, în cartomanție, buvnița este un animal înțelept, reprezintă înțelepciunea. Mi-am adus aminte acum, sper pentru cei care aveți oarecum ceva, știu că în superstițiile noastre românești, buvnița sau cucuveaua în mod special are o conotație destul de negativă, dar în ceea ce privește tarotul și toate științele astea mai oculte, mai spirituale, buvnița este un animal al înțelepciunii. Și dacă voi vă aduceți bine aminte, fac așa o mică paranteză, în Bambi, da, în vestitul desen animat Bambi, da, toți așteptau ca buvnița cea bătrână, cea înțeleaptă să se trezească și să vadă ce este de făcut. Da, ca să dau așa un mic exemplu. Bun, haideți să
Continuăm viața profesională, dragii mei. Unii dintre voi recent, aș spune, într-un trecut nu foarte îndepărtat, ați trecut printr-o încheiere de etapă. Ori poate s-a terminat un job, ori poate chiar ați renunțat voi la un job. Mai degrabă aș spune lucrul ăsta, sau pur și simplu voi ați vrut să puneți punct la o anumită situație profesională. Ori voi, dar din câte văd eu aici, mie mi-apare că voi parcă ați fi fost factorul declanșator. Dacă nu, pur și simplu, acel job, acea situație profesională ajunsese la sfârșitul său firesc și natural. În acest moment, cu acest cavaler de spade, sunteți foarte determinați, dragii mei. Sunteți foarte motivați și trebuie să vă spun un lucru. Faptul că cavalerul de spade îți spune în felul următor: bun, vrei să te lansezi în forță, foarte bine. Ai gândirea către viitor, și mai bine. Dar se cere plan. Se cere plan bine gândit, se cere un proiect în care să vezi atât părțile pro cât și cele contra. Deci se cere foarte multă, cum să spun eu, rațional și logică. Da? Nu plecăm la război fără niciun fel de plan. Da? Adică să ai documentația toată care îți trebuie, să nu-ți lipsească nimic. De ce? Pentru că avem magicianul. Stă în puterea voastră cu magicianul aici să puteți obține ceea ce voi aveți nevoie. Apare într-adevăr ori o îmbunătățire la locul de muncă, vreo avansare, ceva benefic, ori poate să apară acel job pentru care tu poate te-ai pregătit. Da? Și e ca și cum ai spune, ai manifestat universului ceva, ai cerut universului ceva și ia uite că devine realitate. Ceva de genul ăsta. Dar în prisma acțiunilor tale și a ceea ce tu ai planificat cu multă atenție. Haideți să vedem pe partea asta a banilor. Pe partea banilor ați făcut o investiție, dragilor, o investiție care nu prea sunteți mulțumiți de ea. Nu prea sunteți voi mulțumiți de ea. Dragii mei, ați făcut, probabil, ați investit bănuții în ceva sau așteptați o anumită sumă de bani de ceva vreme, cu răbdare și cu tot ce era necesar. În prezent e posibil ca voi să gândiți că sunt pierduți banii. E posibil în prezent. Am aici două variante. Acum fiecare adaptează. Dar din câte văd eu aici cu acest rege de monede, pe partea banilor, eu trebuie să vă spun că lucrurile nu sunt atât de negre precum par. Deci aici avem așa, ori voi gândiți, da, pentru că avem săbii, ori voi gândiți că ați fost înșelați, că ați fost decepționați, că ați avut încredere în cutărică, în ceea ce privește o anumită sumă de bani și s-a ales praful și nu o să se facă și nu o să se dreagă și uite așa și uite așa. Mie cărțile nu mi-arată rezultatul ăsta. Deci trebuie să vă spun lucrul ăsta. Deci pe partea banilor mie mi-arată că vine o fază de extindere după o muncă depusă în care tu ai avut răbdare. Vine o perioadă în care, într-adevăr, va trebui să-ți asumi decât riscurile necesare și să nu uiți să fii calculat, dar nu-mi vine o perioadă în care, să zicem că ție nu-ți iese ceea ce tu ai investit. Da? Așa că atunci acest 10 de spade rămâne în faza de gând. Nu neapărat că ești pe bune, adică ai fost înșelat de către o persoană în ceea ce privește bani. Da? Pentru că trebuie să urmăresc și următoarea carte. Haideți să vedem. Trecem mai departe, pe partea dragostei, pentru cei care sunteți într-o relație, într-o pereche, fie ea oficială, neoficială,
luați-o cum vreți. Și avem un 6 de bâte, dragilor. Ați trecut pentru o perioadă bună în viața voastră și acum aș zice că vă merge bine unora dintre voi. Dragii mei, eu cred că aveți în viața voastră persoane din semne de pământ. Taur, Fecioară sau Capricorn. Pentru că deja mi-a apărut deja suita regală. Deci avem un rege și o regină, una care e pe partea banilor, alta pe partea dragostei. Ce trebuie să vă spun? Cu acest 6 de bâte, într-un trecut nu foarte îndepărtat, acest 6 de bâte îmi vorbește tare mult de îmbunătățiri în relații. Unii dintre voi e posibil chiar să fi celebrat deja nunta sau cununia oficială. În prezent totul este ok, avem un soare. Avem un soare care vorbește de foarte multă iubire, de foarte multă pasiune, iar cei care încă nu au oficializat încă relația, sunt mari șanse să o facă. Da? Se discută intens despre acest lucru. Faptul că avem o regină de pământ aici îmi vorbește de, cum să spun eu, de un timp bun în care efectiv vrei decât să te distrezi și să ieși cu perechea ta. Da? Vrei să umbli la... știm foarte bine că regina de monede este acea regină supranumită și fără niciun fel de echivoc, supranumită și mama tuturor răniților. De ce? Pentru că este personajul care în general pune deoparte în permanență, dacă ai nevoie, mai ales pe partea financiară, de ceva, vei găsi, pentru că ea întotdeauna are un simț economic și va ține deoparte mereu câte ceva. Deci pentru voi, nu știu, dacă persoana voastră are ceva pus deoparte și pur și simplu nu vrea altceva decât să mergeți, să vă distrați, să umble acolo la pușculiță, în așa fel încât să petreceți un timp cât mai bun, cât mai frumos în doi. Acum, cei care sunteți singurei, cei care sunteți burlăcei, burlăcițe, ia să vedem ce vine pentru voi. O săraci de voi sunteți. Ați traversat o perioadă, într-un trecut nu foarte îndepărtat, de foarte multe griji, de foarte mult stres, v-ați supraîncărcat probabil cu munca. Ce interesant! Ce interesant, devine interesant. Da, dragilor dragi, deci cei singurei, ați avut o perioadă de foarte mult stres, de foarte multă responsabilitate. Mulți dintre voi s-au axat foarte mult pe partea asta a muncii și au cam neglijat așa un pic și partea asta amoroasă, sentimentală, în găsirea unei perechi. Dar prezentul ne surprinde. Știți cum e, că nu aduce anul, ce aduce ceasul, și avem posibil pentru unii dintre voi, este vorba ori de o reconciliere, o reîmpăcare cu un personaj, un fost sau vreo fostă din viața voastră sentimentală, iar în felul ăsta parcă este ceva karmic. Este ceva karmic în sensul că voi aveți credința că indiferent cât de mult v-ați certa, v-ați împunge, cumva parcă sunteți făcuți să fiți unul pentru altul. Pentru unii dintre voi. Steaua, de asemenea, îmi mai poate vorbi de... Nu știu, e ceva care vă atrage la această persoană. Și probabil că sunteți într-o perioadă în care cumva încercați să împăcați apele dintre voi. Dar este ceva care vă atrage la această persoană. Chiar dacă asta de multe ori poate vă face și nefericiți. Trebuie să spun și lucrul ăsta. Mie mi-apare aici ori o nouă iubire de natură karmică, care
vine cu două variante. Ori vă face într-adevăr fericiți, ori pur și simplu cumva sunteți atrași, chiar dacă asta din când în când o să aducă și momente. Îmi cer mii de scuze, am vorbit foarte mult și gâtul începe să-mi facă probleme. Deci ori vine o nouă iubire către voi, o iubire, știți cum e cu iubirile karmice, că ele când vin, de multe ori vin ca să ne învețe pe noi ceva și chiar ne fac să suferim, că de-aia le spune iubiri karmice. Da? Pentru că ele vin să ne arate ceva, să ne ajute să ne construim pe noi din punctul ăsta de vedere sentimental. Haideți să vedem ce mesaj are grădina mistică magică pentru voi, dragii mei, din Rac. Nu cred așa ceva, sunteți, cred că a doua sau a treia zodie în care mi este acest mesaj. Dragilor, următoarea perioadă pentru multe zodii va fi o perioadă de foarte mari șanse, foarte mari oportunități, ca și cum parcă planetele s-au așezat pentru anumite zodii. Am un mesaj important pentru voi, dragilor, oportunități sau șanse, care ne spune în felul următor: nu că mai căuta norocul, pentru că el va veni în cele mai neașteptate momente. Asta trebuie să vă spună ceva, voi adaptați acest mesaj, este foarte simplu, nu este nimic de explicat mai mult. Norocul poate să vină printr-o familie frumoasă, printr-o relație frumoasă, un noroc de bani, un noroc pe plan profesional. Norocul poate să vină sub orice altă formă. Și se pare că viața vă rezervă surprize, dragilor, în următoarea perioadă. Eu vă mulțumesc pentru că ați fost lângă mine la această lectură. Cam atât am avut de spus pe ziua de azi. Vă doresc o viitoare perioadă cât mai liniștită, cât mai înțeleaptă, cât mai plină de căldură în suflete și în gânduri. Cei care poate încă nu sunteți abonați și poate ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut această lectură, nu ezitați, abonați-vă, nu uitați, dragilor, de like-uri, de comentarii, de distribuiri. Eu cu mare interes aștept să citesc comentariile voastre și de asemenea trebuie să vă mulțumesc pentru tot aportul pe care vi-l aduceți în dezvoltarea acestui canal și în felul ăsta îl facem să fie să ajungă la cât mai multe persoane. Bun, dragii mei, atât am avut de spus. Până data viitoare când ne vom revedea, numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor.